grozav! Dă-te la o parte, intri în cadru. Stai, ceva nu-i bine. Da. Când ți-ai spălat ultima oară pijamaua? Ce anume crezi că faci? E dimineață. Vrei să mănânci ceva? Miroși urât. Nu asta e problema. Care-i cauza? Vai, ce nătăfleț! Iar ai pus lapte în sucul de portocale. Nesuferitule, ai devenit previzibil. Previzibil? Da, e cam penibil, ca să nu mai zic că n-are rost. Lasă-mă să spun. Andy Larkin poate fi în multe feluri, dar niciodată nu sunt previzibil. Mai spionat, nu? Ce să spun? Adevărul e că ești un ratat și nici măcar nu știi. Mai plictisit. Oprește-l, oprește-l. Nici vorbă, chestia merită. Haide, poate nu e cea mai bună mișcare, dar chestia e bună. Recunoaște-ți, a trecut vremea. Toată lumea știe. Ai devenit o glumă pentru întregul oraș. Asta e și ideea. Ce păcat că nu râde nimeni. Dar recunoaște, ciudatule, n-ai mai putea născoci o farsă nouă nici ca să salvezi viața. Nu mai am ce face, poate chiar sunt terminat. Trage de deget, Andy. Revino-ți! Știu mai multe farse decât sunt oameni în tot orașul ăsta. Dovedește. Ce? Poți să vii aici, lumina e mai bună. Sigur. Pleacă de aici. Și așa a început totul. Nici vorbă să dau înapoi de aici. Bine, surioară, ăsta-i târgul. Dacă pot să joc o farsă nouă fiecarei persoană care vorbește cu mine, atunci câștig. Și tu trebuie să faci o aclamare în cinstea mea în fața întregului oraș. Gata? Bine! Iisus e haios! Fațele lui sunt lege! În trucuri peste glume, Endia nu privește! Hai, revinoți! Și dacă pierzi? Dacă pierd, nu o să mai fac niciodată vreo altă glumă. Niciodată? Niciodată? Dar eu ce o să fac? Asta e răspunsul meu final. Oh, ce chestie tare! Începem acum și terminăm diseară. Danny o să înregistreze întreaga poveste. O să fie grozav! Am nevoie de mai multe casete. Dar de vreme v-ați mai trezit? Îmi pare bine să văd că vă înțelegeți. Bun, Danny, dacă reușește chestia asta, o să intru în istorie, dar o să am nevoie de tot ajutorul tău plus ceva provizii. Te ajut cu toată nebunia mea. N-ar strica, haide! Vino... Vino după mine. Salutări, locuitor al Izghigălui. Mi te alături în plimbarea mea rapidă de dimineață? Bună! Sunt eu, Martin, de la școală. Ah, bună, Martin! Nu mi-am dat seama că era aici. Ei, da, soarele se răsfrânge pe materia din care s-a alcătuit, deci exist. Hei, Martin, poți să ții un secret? Sigur că pot. Vezi asta? Și mie îmi place crema de unt. Mai mult decât atât. E prea riscant, Andy. Nu ar trebui să-i spunem. Da, poate că ai dreptate. Haide acum, te rog, jur pe colecția mea de timbre că nu o să spun la nimeni. Bine, uite-te la asta. E o pilulă invizibilă. Deni și cu mine am obținut ingredientele de pe catalog prin poștă la un laborator secret de spionaj. E remarcabil. Chiar recent dezbăteam potențialul invizibilității cu... Oricum, avem doar atâtea ingrediente cât să facem o singură pastilă și nu ne putem hotărâ care din noi. Știi că amândoi vrem să fim martori, nu? Mama mia, o fac eu. Vă rog, lăsați-mă pe mine. Mult noroc, aventurier îndrăzneț. Martin? Unde e plecat, Martin? Funcționează? Nu vine să cred, chiar funcționează. Să brevetăm invenția. Sunt invizibil. Mă duc seara și mamei. Nu, da, vă rog. Hei, băieți, sunteți cuminți, da? Oricum, dacă nu răspundeți, nu mă deranjează. Sunt convins că ați făcut prostioare astăzi. Nu te îngrijora pentru mine, tată, sunt în mijlocul unei chestiuni mărețe. Ne putem permite toate astea? Nu, bineînțeles, dar o farsă ne poate ajuta. Bună
dimineața, domnișoară Ulmer. Arătați nemaipomenit astăzi. Aveți o nouă coafură? Andy, nu-i nevoie să mă periezi. Luni nu o să fie niciun test. Știți că întotdeauna ați fost profesora mea favorită. Cred că sunteți bună, dreaptă și educată. E un mare păcat că nu v-ați măritat niciodată și n-ați avut copii. Ești tare drăguț, Andy, dar unii oameni au fost meniți pentru altceva. Eu sunt profă. Și încă una foarte bună. Întotdeauna am crezut că sunteți o a doua mama mea. În special de când mama e atât de ocupată cu pregătirea plăcintelor. Ați putea să-mi faceți o mică favoare. Știți, când ies să-mi faceți așa cu mâna să-mi ziceți pa, fiule. M-ar făcea să mă simt așa iubit. Știu și eu, nu prea pare corect. Vă rog. Pa, fiule. Pa, mama. Că costă $48. Cum? Pentru guma dietetică? Trebuie să fie o greșeală. Guma e $1, dar fiul dumneavoastră a zis că o să plătiți și pentru el. Fiul meu? Eu n-am niciun fiu pus pe glume din asta. Uitați-vă la mine. Zău, i-ați făcut cu mâna. O să-i folosesc căpătâna ca și gumă de șters lui Larkin asta pentru fiecare $1. Bună ziua, doamnă, el e Butford de la Departamentul de Detectare Statică și Mansardică. Aș vrea să vă urcați până în mansardă să vedeți dacă vi se ridică părul în cap. Dar de ce? E pentru siguranța familiei dumneavoastră. De ce n-ai zis asta de prima dată? Am plecat într-acolo. Am bună mișcarea, frate, dar nu te gândi că ai câștigat deja. Lasă, surioară, am o grămadă de farse în mânecă și nu arăt vreun semn de oboseală. Înțelegi tu? Mai vorbim noi despre asta. Apropo, a sunat Lori. A zis că vrea să discute cu tine. Da, mami, rămâne Andy acasă. Pe mai târziu, nătăflețule. Bine, ai auzit? M-a sunat Lori. Și ți-ar plăcea să o fentezi și pe ea? Ai dreptate, nu prea-i plac farsele. Astăzi am nevoie de o zi fără Lori. Andy, mă bucur că te-ai întors. Am nevoie să mă ajut să ajung la primărie. Alo, domnule? A? Atenție la biciclistul invizibil! Până acum e bine, tocmai am primit confirmarea pentru frejul de fasole al tatălui tău. Asta o să fie grozav. Abia aștept să aud aclamația lui Jem când o să câștig. Gata? Bine! Tornadul de lume de rase! Creul lui Andy la farse! Eraiul Cristo fetelor! Andy magicianul farselor! Andy, poți să-mi aduci un scaun la concursul de plăcinte? Desigur, domnule Hutchins. E un pic mai instabil, dar trebuie să aveți grijă. Nici vorbă, Andy. Sunt profesor vechi, pot să mă descurc cu un simplu scaun pliant. Un pic de ajutor. Lori la orizont. Dacă vorbește cu mine, trebuie să o păcălesc. Hei, Andy, așteaptă! Hei, Andy! Mai devreme sau mai târziu trebuie să vorbim cu ea. Mai târziu e mai bine, îmi place mai târziu. Oh, bună, Andy! Tocmai plecam să votez băi executive mai mari pentru sediul primăriei. Primare Roth, bună, știți? Orașul are nevoie de dumneavoastră. Este un summit în oraș și sunt în criză. Trebuie să-l sunați pe domnul Gregory Ruff, adică pe G. Ruff. Chiar așa? Ei, în cazul acesta eu sunt mereu dornic să-mi folosesc experiența. Aici e primarul, îl caut pe G. Ruff. Ați putea, vă rog, să-l chemați la aparat pe G. Ruff, dacă e acolo. Ei, să-mi amintesc că cineva să-l votez pe băiatul ăsta. Mă rog, că nu o să fie mare. Da, asta am zis, vreau să vorbesc cu domnul G. Ruff. Bine, cum credeți? Doar sunteți primarul. O ducem bine. Hei, ascultați cu toții, eu sunt Supersonic Shane, care vă aprovizionează cu cea mai bună muzică pentru Marea Plăcintă. Vorbește cu mine cineva? Așa cred. Mamico! A turbat, repede! Cineva să-i facă respirație bună la bună! O să mă asigur că cineva din echipa de fotbal o să se ocupe de tine pentru asta, ciudatule! M-a încărcat cu nota asta de plată. Mi-a luat o oră să iezit un scaun. I-a lipit cățelul de mână! Asta nu poate fi bine. Trăiește ziua, confirme detectat de o furtună, nemaipomenitul biciclist invizibil! Asta e cea
mai bună șansă să-i bumbăcim pe ticoloșia, fără să ne oprească nimeni. Da. Ce? Cine? Credeam că sorul meu o să le știe chiar în fața ta. Am efectul ăsta asupra fetelor. Apropo de fete, voi ce credeți că sunteți, măi? Știi, vă cam căutam pe voi doi. Trebuie să fi făcut ceva destul de rău ca să-i faceți pe toți să țipe. Sunt foarte furioși. Noi suntem, știi, comitetul de disciplină, așa că pregătiți-vă de o scărmăneală. Mă întrebam dacă n-ați vrea niște milkshake în loc. Mai aveți timp de rugăciune, măi, fetițelor? Gros, zemos, ciocolatiu, milkshake. Eu vreau un shake de ciocolată. Oh, bine, facem târgul. Foarte bine. Nu atât de repede. Cum am putea avea încredere că nu o să le urmăriți odată ce vi-l dăm? Eu nu pot să mă mișc, o să se verse. Ei, unde plecați? Unde puteți sta așa? O să vedeți voi, bucoșilor. Săturați-vă de milkshake! Asta a fost pe muchet, dar a meritat. Mie îmi sună ca un cântec al victoriei. Ai devenit odată cel mai popular din oraș și nu în sensul bun. Din nou Lori. Hei, Andy! Încă te mai caută. Știu, dar dacă-i joc vreo farsă, nu o să vrea să mai meargă diseară cu mine la plăcintărie. Sunt prins într-o piatră și ceva tare. Asta se vede cu ochiul liber. Asta e prea inconfortabil. Hai să ieșim. A fost cât pe ce? Hei, voi doi, mâinile pe capotă. Știți mișcarea. Care să fie problema, domnule ofițer? Ceea ce avem noi aici este o situație specială. Se pare că astăzi s-au petrecut o mulțime de feste, nu-i așa? Da? Danny, ai văzut vreo farsă jucată? Nu, noi ne-am plimbat și am fluierat toată dimineața așa. Ce înțelegi în asta, tată? Asta arată exact ca o pâlnie. Bine, Larkin, acum vorbește. Asta e o parte dintr-un test de coordonare extremă. Uitați, vă demonstrez. Fii atent, avem arme. Vedeți? Cere un nivel nemaipomenit de coordonare cap-pantalon. Na, pariți că eu pot să fac asta, dăm pâinea aia. Eu aș fi mai grijuliu în locul tău, e mult mai greu decât pare. La 1, 2, 3 și... Ne pare rău că trebuie să plecăm, dar trebuie să ajutăm la concursul de plăcinte. Succes cu găsirea poznașului acela. Mai să fie, arăți atât de caragios. Hei, de ce ai făcut asta? Aveți grijă, biciclistul invizibil lovește din nou! Trebuie să creăm o diversiune. Am găsit. Hei, tată, la telefon. N-am auzit să fi sunat telefonul. Alo? Alo? Vă rog, rămâneți dintr-un apel important. Ce asta? Răspund eu. Exact la timp. Repede, hai, du-l în spate. Dar cine-o fi, domne? Ce poate fi atât de important? Perfect. Și acum, ultima picătură. M-am plictisit. Astea-s boabe de fasole fermecate? Dar unde pleci, frățioare? Sper că știi că întreg orașul te caută. Știi de ce? Pentru că ești pe cale să pierzi micul nostru joc. Cred că nu. Apropo, uiți ceva. Ce? Ei, ia uite cine e aici. Andy, am încercat să dau de tine toată ziua. Doar nu încercai să o eviți pe Lori din vreun motiv anume. Nu-i așa? Bună, Lori. Ei? Gen, noi de verificat a treia oară niște lecții cumva? Și să pierzi scena asta? Andy, de ce toată lumea se poartă atât de ciudat azi? Știi ceva? N-am nicio idee. Ei, dar ce e asta? Oh, haide, Andy, nu o să cad în capcana asta veche. Da? Ei, mai să fie. Dar ce e aici, în părul tău? Bine, iar acum se presupune ca eu o să întreb ce e, iar tu o să zici 3 sau 4 pere. Uite ce, speram că vrei să mergem împreună la concursul de plăcinte în seara asta. Dar dacă vrei să faci glume proaste toată ziua, o să mă duc cu Jervis. Jervis Coltrane, nici vorbă să-l las pe încrezutul ăla să mănânce plăcinta cu Lori. Gândește, Andy, gândește. Perfect. Nu, Lori, așteaptă. Vreau tare mult să merg cu tine. Sunt un pic cam prins, dar ce-ar fi dacă ne-am întâlnit la 6:30? Bine, grozav! Ne vedem atunci, pa! Asta a fost drăguț. Păcat că n-ai putut să o păcălești. Și asta mă face pe mine câștigătoare. Ei, a fost frumos să-ți văd visurile prăbușindu-se. Nu sunt încă terminat. Mai am până diseară. Se pare că trebuie să ieșim de aici.
Haide, ne vedem la concursul de plăcinte, surioară. Abia aștept să văd cum eșuează ultima farsă din viața ta. Eu sper că știi ce faci. Asta nu mă opri niciodată. Când o să pun mâna pe Andy ăla, O să trebuiască să aștepți mai întâi până termin eu cu el. O să avem grijă să nu mai rămână urmă de Andy ăsta. Uite de la cer, Lori. Nu vrei să-mi spui vreo glumă stupidă despre Jupiter, nu? Sigur că nu. E doar o masă uriașă de gaze fierbinți. Credeam că vrei să vezi și tu ceea ce văd și eu, pentru că de câte ori mă uit la tine, văd stele în ochii tăi. Oh, Andy, ești atât de drăguț. Nu uita gândul ăsta, mă duc după plăcintă. Asta e, surioară, timpul a expirat. Victoria e a mea. Îmi pare rău că ai pierdut. Stai așa, ticălosule. Nu ai păcălit pe toată lumea cu care ai vorbit astăzi. Ha? Ce vrei să spui cu asta? Eu! Nu m-ai păcălit, nu m-ai fentat, nu m-ai făcut de râs întreaga zi. Nu m-ai dus de nas. Ha-ha! Am câștigat! Și tu ai pierdut. Asta crezi tu? Recunoaște, nătăflețule, ai pierdut. Așa că poți să-ți iei adio de la glumele tale enervante. Uite-l pe Andy! Pe el! Farse, surioară, n-aș fi reușit fără tine. El e de vină, cineva să-l prindă. E vremea să mă despart de petrecerea asta. Martin, ferește-te! Invizibilitatea mea a dispărut. Ferește-te! Ferește-te! Știi ce? Niciodată nu mi-a plăcut plăcinta. Dar cel puțin am învins-o pe Jen. Farsele lui sunt șmechere, îi reușește orice truc. Când la glume se ajunge, nimeni nu-l întrece. Cred că mi se face rău. Cei cu Andy sunt cel mai mare farsor, prințul farselor. Cei cu Andy sunt prințul farselor. Toată lumea din oraș, de la familie la colegi, toți știu farsele mele. În afară de Lori vreau să nu tot să fac toate recredurile. Cei cu A spune cei cu Andy sunt cel mai mare farsor, prințul farselor. Spune cei cu A, spune cei cu Andy. Știri de ultima oră. Da, știu, adevărul doare și unii oameni nu-l pot accepta. Nu adevărul te va durea când te vom prinde, Larkin. N-ar fi mai ușor să citim semnele fără arbuști în fața lor? Tocmai fac un mic experiment, să Ca știi. să afli dacă lumea vede cu raze X? Nu, am remarcat că nu toți oamenii au spirit de observație. Vezi? Într-o zi voi scrie marea poveste. A apărut articolul meu. Am câțiva oficial cu rang înalt pentru reportajul despre transformarea bufetului, unde se mânca fasole într-un loc mult mai bun. Da, știu că e genial, dar cu puțină practică și tu poți scrie la fel de bine ca și mine. Nu voi deveni niciodată o jurnalistă de investigații scriind articole despre noile produse de curățat folosite în toaletele școlilor. Ah, da, toaletele nu au mirosit niciodată mai bine, nici măcar după ce Lic sau Lici le-au folosit. Sunt atât de supărat mine că am ratat excursia școlară de luna trecută. Chiar am sperat să-l întâlnesc pe Edito și să fac o impresie bună. Ei bine, nu cred că